Ideea proiectului a venit în mod natural, ca urmare a integrării României în Uniunea Europeană. Reprezentanții Asociației Juventus Mundi doresc ca România și în special județul Mehedinți să fie promovate cât mai incisiv în comunitatea europeană. Proiectul este implementat de Asociația Juventus Mundi, are ca parteneri încă 8 asociații de tineret din Mehedinți. Este finanțat prin programul Tineret în Acțiune de către Comisia Europeană și se numește Al Improvise Awareness, cetățenia europeană între formal și non-formal. Scopul proiectului este crearea unei platforme de dialog între tinerii mehedințeni și responsabilii de politici de tineret. Este o măsură în cadrul acestui proiect. S-a derulat o primă etapă în care din asociație au rezultat niște produse. Alături de asociațiile participante la proiect a fost și prefectul județului Mehedinți, Ion Mățu. El consideră că adulții au ce învăța de la tineri despre integrarea europeană, pentru că noua generație se adaptează mult mai ușor. I-am susținut, m-am implicat în acest proiect. Este un proiect, într-adevăr, care merită să pui bazele, de fapt, să spun așa, pentru că proiectul se numește Ce înseamnă să fii cetățean european. După cum vedeți și dumneavoastră, cei tineri înțeleg mult mai bine decât cei în vârstă ce înseamnă să fii cetățean european. Au o altă viziune, o altă perspectivă, o altă atitudine, pentru că noi cei mai în vârstă vedem lucrurile puțin și latura cealaltă, partea comunistă, adică a lucrurilor. În cadrul evenimentului a fost vernisată galeria primelor rezultate ale proiectului, programe ce au abordat tema cetățeniei europene, blazoane și hărți ale cetățeniei europene, realizate de cele 9 organizații non-guvernamentale participante. Cu această ocazie a fost lansat și noul site www.juventusmundi.ro. Urmărim dezvoltarea concepției despre cetățenie europeană în mințile tinerilor, atât într-un mod formal cât și într-un mod informal, înțelegerea ei în întreaga complexitate a termenului de cetățean european. Ca voluntar Juventus Mundi m-am ocupat de organizarea proiectului, am ajutat și la scărierea acestuia și acum urmează să particip și la trainingul de la Brebina și acolo voi participa activ, voi încerca să lucrez în echipă pe tema cetățeniei europene. În cadrul cetățeniei europene desfășura foarte multe proiecte de ecologizare, să promovăm tradițiile țării de dragobete și de mărțișor și am desfășurat foarte multe competiții sportive și în cadrul acestui proiect. Tinerii care s-au implicat în proiect doresc să creeze o punte între ei și autorități, pentru ca România să fie cât mai bine reprezentată în Europa.